Ce să facem și noi? Da, suntem la un nou episod de Minecraft Survival. N-am mai intrat de mult timp pe mapă. Sper că filmează, nu știu. Da, nu m-am intrat de mult timp pe mapă. Adică, na, nu mai am filmat. Și uite, strângem și noi aici fermuța. O să avem și noi de mâncare. Aici nu știu ce e. Am și de Chocapic. Mi se pare că Chocapic extrem. Dacă nu e de fapt, hai să strângem și de aici ferma. Uite și de aici. Uite că asta mai e puțin. Deci pe asta. Mai sunt pe acolo câteva. Pac, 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 pac. Ok, așa. Acum hai să mergem sus și să vedem ce facem în acest episod de Minecraft Survival. Nu știu ce să mai construiesc pe aici, cred că o să ne ocupăm, cred că de o pivniță ceva, nu știu cum să zic. Da, cred că cam asta e chestia, cred că asta și să fie, nu știu unde să o fac, cred că o să fac aici. Și am uitat să fac ceva. Hai să fac niște scări. Tac. Cred că cam atât ajung. Da, și aș vrea să vă zic ceva. Eu pe 29, astăzi când filmez 27, eu pe 29 o să plec la mare și o să aveți episoade, un clip pe zi. O să aveți episoade, deci da. Asta o să fie chestia. O să aveți clipuri, deci nu vă faceți griji. Cred că atât e perfect. Da, nu vreau să pun. Ui. Vreau să mă dau în partea asta. Așa. Așa. Și să fac și un episod de Sky Saga, deci trebuie să filmez din seara asta mai multe episoade. Pentru când o să fiu plecat. Deci da, de ce să mă pregătesc. Hai să văd dacă mai am niște coal. N-am coal. Pai. Că să fă, n-ai că să fă. Știi cum e. Hai să vedem ce găsim. Poate găsim niște coal, dar oricum asta nu e mina. Ceva pivniță, nu știu cu ce stă chestiile astea. Uite, să spargem așa. Facem mai loc încupător, știi? Încăpător. Doamne, m-am și încurcat. Asta se pare live, cred că, nu știu, adică pe 27, nu știu când o să fie postat, cred că mâine pe 27 cred că o să fie postat episodul ăsta. Pentru că astăzi am postat și un episod de The Forest. Nu știu dacă o să apară episod de The Forest pe perioada aia, nu știu sigur. Dar na, vedem. Orice ce filmez, nu știu. Zic așa. Nu știu. Uite că am coal. Și mai uită mâncare. Hai să fac multe toți pentru că nu trebuie. Eu am... Nu, am ok, și nu aici. Atunci o să fac așa. Ia stați puțin să pun eu aici unde o să-mi fac. Pac, uite așa. Pac și pac. Nu, așa vreau. Și așa mă chinui. Ceva mai încăpător. Ok, așa. Acum trebuie să spargem.
piața asta de aici. Hai să punem totuși troițe pe aici. Deocamdată așa. Oricum spargem și în spate. Pentru că de ce nu? Să sparg fixul. Uite, aici mai avem de spart, să mai spargem. Dacă vreau să sparg și în sus ca să fie de 3 blocuri, da. Trebuie să mă ocup de multe chestii. Fac. Da, și nu trebuie să dați și un like la acest episod, nu știu ce like-uri, dar da. Poate să ținem și noi ceva like-uri. Sau să vă abonați și cei care sunteți noi. Astăzi, da, live, adică pe 27, episodul apare pe 27 și na. Nu știu ce mai zic, dar na. Nu știu ce serie să mai încep, nu știu. Da, The Sky Saga. Deci The Sky Saga. Să mai mă gândesc la ceva. Da, deci The Sky Saga continuă și seria de Black Ops 3 și de The First. Da. Și ce mai am pe acolo, pe la canal. O să trebuiască să mai filmez niște survival games. O să trebuiască să filmăm, să stăm iarăși mult. Pentru că, na, poate ne iese din prima, poate nu ne iese din prima. Da, acum ce să faci? Trebuie să ne ocupăm și de chestia asta. O să mai apară și episoade de Rocket League pentru că mai am filmat cu Alex mai multe episoade. Și niște episoade fail de survival games, să vedeți acolo. Noi ne-am distrat când am filmat chestia aia. Adică am... Na, nu știu cum să zic, deja mă bulbui. Cum să zic eu? Episod de fail, adică gen efect că noi ne-am distrat în episodul ăla, doar că a fost fail, am încercat să-l câștigăm și la sfârșit când am uitat am mers. Cum asta a fost chestia. Și am propus să postăm pentru că, na, un episod așa mai amuzant de survival games fail. Cum e și Monty Joe la NCSG fails. Încă de ce nu? Hei, Cray. Da. Hei, Cray. De-aștia timp de 5. Frate, cum să știm de 5? Mai întâi timp de 2, timp de 3, da. Zic așa, în general. Că unii chiar fac chestia asta. Aș vrea să fac, uite... Nu, stai. Stai că nu e chiar așa. Așa. Și își dă pe da. Stai să mai fac eu un pickaxe. Chiar mai am nevoie de un pickaxe. Pickaxe. Ok, pac și pac. O, deci mai mi-au rămas încă 2. Deci o să fac aici. Și gen pe aici, unde gen se vede gen așa mine, nu știu. Gen pe aici așa bloc, jumătate de bloc. Nu. Scar întors chestii de-astea. Da. Cum așa ar fi. Cum așa stă chestia. Nu, invers. Trebuie. Bro.
fără așa gen Sprite. What? Da. O să stăpăm aici. Pac. Uite așa, un design mai așa, mai de mină. Pac. Uite așa pe aici. Scuzați că mă concentrez pe aici să fac un design mai șbecheros. Gen, fac. Uite și așa. Uite pe aici un lemn. Nu. Cam așa gen arată. Știi ce astea trebuie să fac niște chestii. Uite așa. Pun pe aici. Mai pun și câte puna. Pentru că, na, să fie așa mai design. Să vedem de cât timp filmez, deja de 12 minute, deci cred că aici o să chem și episodul ăsta de Minecraft Survival. Nu uitați să lăsați un like la acest episod mirobolant. Pentru că, na, de ce nu? Dar eu am fost activ și noi ne vedem data viitoare. Baftă lume!